Cunoaștem că sportul e o treabă serioasă, care necesită o pregătire incredibilă, putere și răbdare. Însă uneori și în astfel de domenii în care pare că nu e loc pentru glume, destul de des au loc situații comice, epice și curioase. Vă propunem să privim astăzi cele mai interesante și amuzante momente din sport. Atenție la ecran, așezați-vă cât mai comod, pregătiți-vă o limonadă, stoarceți butonașul de like și să începem! În țintă, baschetul este un astfel de joc în care mereu mai sunt câțiva sportivi care sunt gata să te susțină. De aceea, dacă nu reușești să țintești din prima, nu trebuie să te întristezi. A doua persoană la sigur va reuși. Motociclismul. Iar motociclismul poate fi foarte traumatic, îndeoseb când la o viteză mare circulă o multitudine de mașini sportive. Chiar dacă ești extrem de atent la volan, asta deloc nu înseamnă că nu te așteaptă un pericol. Nici mie, nici altora. Dacă nu câștig eu, atunci nu trebuie să câștige nici adversarul meu. Probabil așa a crezut acest sportiv. Da, trebuia să-i dea în cap ca să apuce de pantalonii scurți a unui altui sportiv ca acela să nu-l întreacă. Doar că a uitat că la competiție participă și alți oameni. Goală pușcă. Fetele de pe ring, dezgolite frumos, doar stârnesc admirație, îndeoseb dacă se întâmplă vreun epic fail cu haina lor. Această femeie bestială a simțit pe propria piele ce înseamnă puterea admirației feminine când haina sa de sus a căzut. Încercări. Săriturile în lungime e un sport destul de complicat și uneori lucrurile nu merg conform planului. Spre exemplu, această sportivă blondă a făcut deja multe încercări, însă niciuna nu a adus rezultatul dorit. Ar trebui să depună mai mult efort, poate că. Cu fața în nămol. De obicei se spune că omul a căzut cu fața în nămol când are careva neplăceri sau pur și simplu a făcut ceva jenant, ca și în cazul acestui francez care primul a ajuns la finish, însă din cauza nămolului s-a împiedicat și a alunecat câțiva metri pe burtă. Un truc complicat. Trucurile complicate pe care le fac sportivii mereu uimesc spectatorii, dar din păcate nu tot merge conform planului și aceste fete o știu cel mai bine. Indiferent de faptul că începutul numărului era spectaculos, finalul nu a fost la fel cum ele s-au așteptat. Cum se spune, graba strică treaba. Dacă acest tip își aducea aminte de cuvintele de aur, totuși nu, trebuia să cadă jos. Să fii arbitru, observator sau ceva de genul în cadrul competițiilor e o treabă complicată, din cauza că mereu sunteți expus riscului. Interesant, după o astfel de lovitură în maxilar, la acest bărbat toți dinții sunt pe loc. Voi cum credeți? Scrieți-ne în comentarii. Expert. Acest tip în general uimește cu abilitățile sale. Doar priviți cât de frumos aruncă mingea. Probabil nimeni nici nu avea îndoieli că el va acumula scorul maxim. Fiți de acord, arată nemaipomenit. Cu piciorul în sus, indiferent de posibilitatea de a se lovi în sticla de lângă jurați, sportiva s-a descurcat de minune în situația creată. Ea a trecut cu câțiva milimetri de jurați, s-a primit un element spectaculos a numărului. Adversari. Dacă totuși ai ajuns în echipa adversă, măcar să le faci un compliment că joacă bine. Probabil așa a crezut bărbatul când a început să-și cuprindă rivalii. Ei nu erau contra, însă ai lui stau și nu înțeleg nimic din ceea ce se întâmplă. O lovitură fixă. Indiferent de faptul că în golf poți să te bazezi doar pe puterile proprii, unii jucători reușesc să lovească printr-o lovitură direct în țintă, doar că asta se întâmplă foarte rar. Tenisul de câmp. Un alt sport fascinant în care deseori au loc situații neprevăzute. Priviți, nu e îndeajuns că racheta a sărit într-o parte chiar în timpul jocului. El încă și a reușit să lovească mingea cu capul. Bravo, ce să spunem?
nu e ziua ta. Ca să iei la Olimpiadă aurul mult dorit, trebuie să muncești mult și să depui efort. Aici, fără momente plăcute, nu scapi, nici în patinajul artistic. Cel mai important e să nu renunți și să nu dai patinele jos, după ce ai căzut de atâtea ori. În poarta sa. Când fotbaliștii bat un gol în poarta lor, e o mare raritate, iar dacă asta face însuși portarul, e cu totul ceva fantastic. Cum s-ar zice, nu e pădure fără uscături. De aceea, portarul în formă verde a reușit la timp să oprească mingea. Pe neașteptate, sporturile legate de zăpadă într-adevăr te captivează și uimesc spectatorii. Uneori e imposibil să repezi trucurile pe care le fac sportivii de performanță, însă finalul acestui video trezește și mai multe întrebări. Cum credeți? Ce nu a mers bine aici? Fani needucați. Sportivii deseori iubesc să sărbătorească câștigul împreună cu fanii. Când emoțiile te iau pe sus, într-adevăr trebuie să te eliberezi de adrenalină. Dar există fani care se comportă urât, spre exemplu acest bărbat. Fără succes. Se întâmplă că spunem, fără noroc. Iată și un exemplu. Atâtea încercări fără de succes într-o zi, oare cum se simte sportivul? Un truc superb. În fotbal, portarii au una din cele mai importante misiuni, să oprească mingea care zboară în poartă. Însă, unii sportivi reușesc să mai adauge la această treabă și ceva de la sine. După cum vedeți, în rezultat a ieșit un truc fain care, într-adevăr, merită aplaudat. Dificil. Probabil este greu să alergi în momentul în care în picioarele tale s-a încălcit vreun echipament sportiv, îndeoseb dacă asta s-a întâmplat anume în acel moment când te întreci cu alți sportivi. Înainte de timp. Cu toții cunoaștem fraza, nu te bucura înainte de timp. Dacă acest atlet își aducea aminte de ea la timp, la sigur nu avea ulterior de suferit. Credea că va fi primul? Aga, la sigur, alt sportiv a decis să utilizeze situația în folosul său. După cum vedeți, bine a făcut. Nu a calculat. De obicei, săriturile în apă de pe trampolină provoacă doar încântare și uimire din partea spectatorilor. Dar nu și în acest caz, niciun fel de grație, coordonare sau tehnică impecabilă a săriturii. Judecând camerele video, tipul absolut deloc nu dorea să depună efort. Un gol accidental. Când există o luptă activă pentru câștig între echipe, de obicei mulți jucători se mențin într-o tensiune puternică și se bat până la final. Totuși, uneori lucrurile o iau razna. Priviți cum o lovitură accidentală de capul sportivei și-a făcut treaba. Luptător agresiv. Uneori lupta pe ring poate depăși orice limită și va transforma sportivii într-o adevărată mașinărie agresivă care va revărsa furia asupra tuturor. Dacă e să analizăm, credem că acest domn are nevoie de un pic de odihnă și relaxare. Strike. Cine iubește bowlingul, la sigur cunoaște cât de greu să bați un strike, iar în cazul acestui tip, în general e ciudat că totul s-a primit și luând în considerare reacția sa și pentru el asta a fost pe neașteptate. Aruncare. Probabil persoanele implicate într-un astfel de tip de sport cunosc că dacă ai aruncat ceva, trebuie să te dai la o parte de la locul unde va ateriza acel obiect. În caz contrar, vei avea de suferit. Ce cădere neașteptată! Ce sport frumos, nu-i așa? Însă el poate provoca multe traume dacă cazi incorrect. Această sportivă mică a depus mult efort ca să îndeplinească toate elementele propuse, însă ceva nu a mers bine. Lovitură puternică. Boxul și artele marțiale atrag atenția multor oameni, îndeoseb bărbaților. Lovituri exacte, bine antrenate, multă putere și control asupra propriului corp, pur și simplu uimesc. Și când boxerii aplică astfel de lovituri, pur și simplu rămâi șocat. Hei!
Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii voi ce fel de sport practicați. De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și stoarceți butonașul de like. Pace tuturor, vă pupă la aim!